singur n-am înțeles care-i treaba. Dar dumneavoastră sunteți șofer? Da, eu șofer la și mașină care am înaintat asupra la această mașină. Cum s-a întâmplat? S-a întâmplat că m-a întăiet deasupra și am trebuit să tai în partea astea. Și n-am avut încotro. Cine v-a tăiat? Din 127 cu marșrutca. Eu n-am avut încotro. Trebuie ori să pălesc în 227, ori să pălesc în stâlp, ori în... Андрей! Бери, Вань! На своим! Я микрофон. Nu cu mine, eu mai. Nu strigați. Nu, eu vă spun corect. Dumneavoastră și mașina. Ну, моя машина, которая ударили. Mâine să vă spun. Dar astăzi nu cu mine. Так это вот, и права тоже, и все. Здесь техпаспорт, права, страховка. Mașina sau ce pătimiți-o mai mult? E asta e eu pe timitul. Nu strigați dumneavoastră, nu? Dar care-i treaba, domnule? Aveți întrebări mai serioase? Dar dumneavoastră sunteți în stare de ebrietate? Care e Sunteți beat sau nu? Nu, Nu sunteți beat. nici Dacă într-un ați caz. consumat ceva, Nici într-un caz. ați consumat alcool? La volan niciodată n-am băut. Dar dumneavoastră ați fost astăzi la volan. Nu, Dar cine? este alt om. Dar unde e? Mașina nu e mea și eu n-am în... Mașina nu e a dumneavoastră. Nu. Dar unde e șoferul mașinii? Eu idei n-am. Păi de ce sunteți prezent la locul accidentului? Eu sunt prezent de atâta că eu știu omul și ala. Dar că am băut sau n-am băut, eu asta eu vă spun Unde e doamna cinstit. din mașină care se spunea că a fost Care? accidentată? Care-i doamnă? N-am văzut nicio doamnă, doamnă. Deci nu ați Mă scuzați, dar n-am văzut nicio doamnă. înțeles. Dar cu cât mergeați pe oră? Aveți viteză mare? Maximum era 40 la oră. 40 la oră și vineți Da. din deal? Din vale, Din vale vineți? da. 40 la oră. Păi dumneavoastră erați în mașină. Nu, eram în mașină, dar nu eram eu la volan, doamnă. Dar unde e... Domnișoară. domnul șofer? Domnișoară, eu nu știu. El a plecat. Ia că acum eu îl văd că el nu e aici. A consumat băuturi alcoolice? Nu cred, doamnă. Dar câți Domnișoară, erați în mașină? eram 3. 3? 2? Eram eu, domnul șofer și domnișoara. Dar cine, domnișoara nu cred unii. Nu știu. Într-așa o măsură oarecare, eu da, am servit băuturi alcoolici, dar nu știu unde Ce ați servit? vin. Dar unde? Ați făcut 23 februarie? Nu, e ca asta, vedeți cum știți toate Păi chestiile. vă întreb, ați sărbătorit 23 februarie? Da, am servit acolo cu un stăcan de vin, 2, 3. Poate mai mult. Nu cred. Mai mult? Nu cred, domnișoară, nu Ați cred. servit împreună cu șoferul? Da, nu cred, eu gândesc că șoferul, el gândesc că el așa s-a gândit că nu se poate servească și el nu a servit. Vă spun cinstit, eu nu l-am văzut bând pe dânsul, niciodată în viață. Nu, poate el o crezut sau altceva, eu nu știu. Eu nu l-am văzut bând pe dânsul, niciodată în viață. Țineți că nu dumneavoastră erați la volan. Nu, eu eram la volan. Eu eram la volan când s-a întâmplat accidentul. Și mergeați cu o viteză mică. Nu, un accident care eram cu 40 maximum, care eram până la 50 Da, la volan. Domnișoara care era cu dumneavoastră S-a în mașină, speriat. a fost rănită? S-a speriat. Nu. Dar unde e ea în prezent? Niciodată. Nu știu. Eu am plecat cu stăpânul mașinii. Eu eram, cum s-ar chema, un șofer a mașinii. Înțelegi? Eu am dus tot corect cum a fost legea. Dar mai departe eu nu știu. Dar știți că nu aveți dreptul să consumați la volan alcool? Da. Păi de ce ați consumat? N-am consumat, domnișoara. N-am consumat. Susțineți că Știți? sunteți treaz. Da, acum eu am băut 50 de grame de atâta că eu sunt nervat.
De atât dacă eu îmi permit să beau și ele 50 de grame, dar n-am băut de atât că... Ia uitați-vă, mașina aceasta. Constă și ele 50 de grame mele? A? Nu, eu vă spun cinstit. Eu ascultați-mă pe mine. Nu constă nici o problemă în viața asta. Opa! Ați văzut? M-a luat. Băi, lăsați voi toate puitele și auzi? Lasă, închide tu. Închide tu,